punem aici, spre exemplu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mai punem 25 de oameni. Hai punem 50 de oameni aici noi suntem. Și noi avem două opțiuni. Voi vă duceți la Sunrise, dar voi mâine trebuie să faceți coafor, aveți o zi importantă. Toți 50 și noi trebuie mâine să ne tundem, avem o onomastică, da? Sau noi ne ducem la Sparks and Beach. Cine o să ducă la cel cu un review și cine o să ducă la Sparks and Beach? 50 de oameni acum vor mâine să închite. Cât e o frizură? Nu, dacă bărbați la 120, 150. Femeie la 200 ceva. Ok. Diferență de îngerită. Deci, 150 în medie. Da. Înmulțim cu 50 de oameni. Corect? 7500 domnul salonul lui a arătat pentru a încasa într-o singură zi. Dacă mai înmulțim, nu punem, nu 30 de zile, punem, putem să spunem 20 de zile pe lună. Pe weekend-uri. 22. 22. Înmulțim la 22. Câte mii sunt aici? 165. Câte mii de euro? 8.000 de euro. La dânsul în toată ziua, el pur și simplu, în loc să primească cei 8.000 de euro, el îi dă lui Sparks. Sparks, ia tu bani, că eu nu vreau să fac bani, că eu nu știu cum să fac bani, ia-le tu. Sunteți de acord? Deci el are o problemă extrem de importantă, dar el nu știe cum să o rezolve. Și asta se întâmplă în orice afacere, problema este globală. Du-te în China, du-te în Rusia, du-te în America, du-te în Los Angeles, peste tot ești probleme. Doar un singur lucru. Ei nu au grijă de review-uri și ei nu știu. Deci Sparks Care. Voi credeți că ei deja au o sistemă pusă cum ei generează review-urile astea. Sunteți de acord? Da. Iau o sistemă. Acolo Da. se vorbește altfel la telefon. Bună ziua, mi-a lăsat, rog frumos, o recenzie. Salonul lui, el acum a investit 100.000, s-a făcut design, uite, putem să ne ducem să facem ca un test, mâine. Da, aici pe albările că să un design, ca să nu să nu. Da. Haideți să testăm ceva, vreți? Zero 60 oh my gosh. 06070 170. Vamos drugă. Bună seara! Da. Mai sunteți deschiși, da? Salon lui Iuli? Data viitoare, doamna Fizier a plecat domnul Giovanni. Aha, deci eu nu pot să vin. Nu erau. Nu erau programări. La programele nu erau și doamna a plecat. Am înțeles, am Deja înțeles. l-am pregătit pentru mâine, nu știu, nu știu. Dar la ce oră putem să venim? Nu ai toate zile. Nu știu, depinde când iau să vină. Noi ne deschidem de la 9. A, de la nu am înțeles. Și câte doamne veți care prezați că eu vreau să vin cu un prieten? Nu, e doar o doamnă, vedeți. Singur, dacă ce o doamnă. Doar o doamnă, am înțeles. Deci, practic, o doamnă, nu pot să vin cu prietenul. Sau dacă să vin cu el, el trebuie să aștepte o oră. Da. Am înțeles. Jumătate de oră. Dacă vin cu mama, tot trebuie să aștept și ea o 2 ore. Bine, nu vă faceți griji. Am înțeles, dar așa am întrebat, dar de cât timp v-ați deschis salonul? 2 ani. De 2 ani. Mulțumim frumos. Cum vă spune? Iuliana, Iuliana, mersi mult. Ne auzim mâine atunci. Eu vă dau un apel când mă hotărăsc să vin la voi. Mersi mult. da, dar la revedere. Ce notă voi spuneți pentru ce asta faci? Haideți să ascultăm audiența noastră. Nu știu, la 5. Angajat 0. El este singur angajat. Она и папа, она и мама, она и бухгалтер, Da, она и... Creștere 0. Client Sunt de 0. acord cu vorbele lui Henry Ford. Nu zadar cum și-a dezvoltat el afacerea, că e foarte bine să faci tot, cel mai bine să ai oameni deștepți care să te dezvolte. Asta e răspunsul la întrebare.
Vreți să-l sunăm pe Spark să vedem cum e să vorbească cu mine? Vrem. Identificăm problemele. 6 noi tot. 0, 7. Aici poți să cu rușeală de buzunar și de 67. 68 înseamnă. 8, 67. Tu vii și tu la prezentare? Imediat. Poate să mergi cu ceva. Ascultăm tonalitatea și începe să. Bună seara, bună seara. Voi mai lucrați, așa? Da. Reușesc la o fură în astă seară sau deja pe mâine? Din păcate, deja nu mergi și ești ocupat. Doar pentru mâine, dacă doriți. Am înțeles. Dar poți veni cu ceva prieteni, am vreo 3 prieteni și eu am avem o onomastic și vreau să venim să ne faci. Da, sigur. Cam câte scaunele aveți acum? Poftim? Câte scaunele aveți? Câte fotolii? 3, însă mâine lucrează 2 meșteri doar. 2 metri. Am înțeles. Am înțeles. Așa o întrebare. De cât timp dumneavoastră sunteți deschiși? Că, nu știu, eu acum am venit în Buiucani, m-am mutat și caut un salon bun și să vin cu prietenii mei la el. De 3 ani. De 3 ani. Da. Am înțeles. Bine, mersi mult. Atunci de la mâine dimineață tragem-o. Este nevoie ca să facem programare, ca să fim siguri cu asta, deci dumneavoastră locul disponibil. Am înțeles. Pot să vă sun dimineața sau mă sunați dumneavoastră pe mine? Sigur, telefonați-mă de la orele 9, început cu orele 9. Am înțeles. Mersi mult. Apropo, așa întrebare, de cât costă un coafor să-mi pregătesc banii cu mine? Doriți freză și barbă sau da freză? Și barbă și freză. Atunci prețul este 500 de lei, doar freza 350. Am înțeles. Super. Atunci ne auzim mâine. Mulțumesc, frumoasă, revedere! Seară bună, la revedere. Mulțumesc! Cât de dulce omulențul ăsta a fost? Cât îi dați? Avea 10. Chiar fost. Da, sigur. Și acum înțelegi de ce cineva își face bani și cineva nu face bani? Da. Comunicare facem. Comunicare facem. Să faci să fac o programare. Da, să vă repet, să ce. Meșterul nu mai este, i s-a dus că noi